Salut! Astăzi vă prezint o monedă din colecția mea. O coroană austro-ungară din anul 1893. Coroana a fost monedă oficială în monarhia austro-ungară din 1892, când a înlocuit guldenul austro-ungar, ca urmare a adoptării etalonului aur și până în 1918 la dizolvarea Imperiului austro-ungar. În 1892 și 1900, cele două monede, coroana și goldenul, au circulat paralel. Franz Iosif I a fost conducătorul monarhiei austro-ungare. El a fost primul monarh care a implementat sigiliul în timpul domniei sale și a devenit întruchiparea Austriei în secolul al XIX-lea. A fost ridicat pe tron în 1848 ca tânăr prinț și a condus Imperiul austro-ungar 68 de ani, fiind cea mai mare domnie de un împărat austro-ungar. Acum vorbim despre caracteristicile monedei. Diametrul monedei 23 mm, grosime 1,5 mm, greutate 5 grame, puritatea argintului 835 la 1000. Acum vă arăt moneda. Acesta este împăratul Franz Iosif I, despre care am vorbit. Moneda este o monedă foarte veche. Calitatea monedei este foarte bună, dacă ținem cont că această monedă este din 1893. Este o monedă foarte îndrăgită de mine, pentru că eu m-am născut în 93 și e mai bătrână cu 100 de ani decât mine. Vă mulțumesc pentru că ați vizionat videoclipul meu.